Sheffield United este o echipă din Anglia. Ea este pe locul 20, reușind să obțină 15 puncte în 29 de meciuri, iar reușind să înscrie 27 de goluri, însă primește 77 de goluri. Putem spune clar că este cea mai proastă echipă din Premier League, însă în acest videoclip o să preluăm noi Sheffield United pentru a câștiga Champions League cu ea. E bine, am ajuns la Sheffield United, unde o să preluăm noi aici ce o să reușim până la urmă să câștigăm UEFA Champions League, însă o să dureze un pic pentru că nu degeaba este ultima echipă din ligă. De aceea n-avem foarte multe obiective, doar să câștigăm UEFA Champions League și să câștigăm liga măcar o singură dată. Eu zic că sunt cele mai bune obiective pentru această echipă. Însă înainte să începem, v-aș ruga acolo să apăsați butonul de like, să strângem cât mai multe like-uri, să vă părăsați caz când ați deja, pentru că mai avem puțin și ajungem la 500 de abonați. Însă eu cred că putem să facem și la 1000 de abonați și ba chiar mai mult de 1000, însă depinde doar de voi și dacă place ceea ce postez eu. Și desigur să activați și clopoțelul pentru a fi la curent mereu când plăsesc ceva nou. E bine, acesta am fi spus, haideți să vedem echipa. De ce este așa de problematică? E bine, formația este ciudată, o să schimb imediat. E bine, uitându-mă la această echipă, chiar nu funcționează nimic, adică, ok, avem un atac interesant, avem niște jucători destul de buni, jucători care au peste 70 overall, deci avem cu ce lucra. Iar vârsta jucătorilor buni nu sunt chiar atât de mare cum așteptam să fie, except în unele cazuri. De aceea eu cred că o să reușim destul de multe în primul sezon, însă avem nevoie de câteva transferuri. E bine, deja avem nevoie foarte mult de un right mid aici în locul lui Osborne. E bine, ce avem niște idei foarte interesante, avem niște jucători care eu zic că o să crească destul de mult, însă acum depinde foarte mult de bugetul pe care l-avem. Avem bugetul de 23 de milioane, este destul de mic, așa că o să încercăm tot să vedem dacă putem să transferăm pe Ilias și să joace destul de bine acolo pe poziția de right winger. Clar este cea bun dintre toți, așa că pe el o să încercăm să transferăm prima oară. E bine, și pe suma de 7100 de euro vine Ilias la această echipă. E bine, cu acest transfer Ilias eu zic că o să joace destul de bine aici pe dreapta și nu o să mai avem nicio problemă pe right winger. Însă o să avem nevoie de niște mijlocași, pentru că acest mijlocaș de 32 de ani, da, nu cred că o să ducă destul de bine. E bine, și pe poziția de cât mână avem niște jucători destul interesanți. Avem pe Mbamba, care să vedem în cer, e cam ce mai slab aici, așa că iese. Un jucător de la Liverpool și un jucător de la Chelsea. Însă chiar mi-este greu să mă decid pe care să-l iau, pentru că acest jucător este mai tânăr, Ștefan Bașcetic, cred că se pronunță, are 18 ani și eu zic că o să crească peste overall-ul lui Lavia, așa că o să mergem la asta pe acest jucător de la Liverpool. E bine, și pe suma de 6 milioane de euro ne-am găsit un CDM foarte, foarte bun și vine direct în prima echipă lui Sheffield. E bine, acum arată mult la bine echipa, așa că haideți să simulăm sezonul numărul 1 să vedem ce reușește să facă Sheffield în primul sezon și dacă reușim până la urmă să o scăpăm de retrogradare. E bine, antrenat simulat primul sezon. Hai să vedem cum arată echipa și vedem că a crescut destul de bine pe anumite părți, un pic pe acolo, un pic pe acolo, însă hai să vedem cine a fost top golchet la noi. Și aparent pare că a fost Ilias cu foarte puțin goluri, 11 goluri, wow! Mamă, cât de puțin! Și două asisturi, dar avem 7 asisturi pentru Hammer. Hai să vedem, reușim și se pare că nu! Nu reușim, retrogradăm! Wow! Ok, de sezonul viitor vom fi în Championship și trebuie să ne dotăm, pentru că mai e mult, mult până câștigăm noi Champions League. Emirata SF cam la nicio șansă, Carabao Cup nicio șansă și restul, da. E bine, suntem în sezon cu numărul 2 și vedem că ne-au plecat left winger-ul, pentru că era în loan apare la noi și cu siguranță au plecat și alt jucător, însă noi trebuie să ne reprofilăm și să vedem ce reușim să facem. În cazul acesta trebuie să aducem un nou left winger și văd că un nou fundaș. Și avem destul de mult buget având în vedere că suntem în Championship. E bine, și pe poziția de left winger nu avem foarte multe variante. Avem acest jucător de la Arsenal care este destul ok, însă și acest jucător de la AC Milan, care să fiu sincer este cam la fel, au aceeași vârstă, așa că noi o să alegem overall-ul de data asta și o să alegem pe acest jucător Traore să vină la noi la echipă. E bine, și pe suma de 4 milioane de euro vin acest jucător pe poziția de left winger ca să ne ajute în continuare. E bine, și am găsit acest jucător Yoro ca fundaș, care mi se pare destul de bun și expiră și contractul, așa că haideți să transferăm.
E bine, și pe suma de 17 milioane, acești jucători euro vine la noi în echipă. E bine, și acum cu acești doi jucători, eu zic că echipa arată mult, mult mai bine și că avem mai multe șanse pentru a reuși până la urmă să intrăm înapoi în Premier League. E bine, haideți să simulăm sezonul cu numărul 2 să vedem ce reușește în continuare Sheffield să facă și dacă reușim să intrăm înapoi în Premier League. E bine, haideți să vedem cum arată echipa după sezonul cu numărul 2 și vedem că arată foarte, foarte, foarte bine. Traore a crescut plus 5, Ilias a crescut foarte, foarte bine acolo plus 3, dacă nu mă înșel. Însă haideți să vedem cine a fost tot marcator la noi în echipă și a fost Traore cu 25 de goluri. Let's go! E bine, și la asistor a fost acest jucător de la Liverpool, Lot, care are 78 overall. Foarte bine a crescut și el la 20 de ani cu 10 asisturi. Hai să vedem că reușim și nu locul 3. Ok, stai. Ok, n-avem garantată promovarea, am avut cu un singur punct diferență. Înseamnă că am jucat la DA, la Championship Playoff. Ok, o să ne uităm imediat, hai să ne Emirates FA Cup. Nu, dar ok, dar ne scoate aici West Ham. Carabao Cup, n-avem ce șansă, nu? Hai să vedem, reușim sau nu? Asta este întrebare. Rămânem în Championship încă un sezon sau mergem direct în Premier League? Let's go! 1, 2, 3 și reușim! Nu. Bă, câștigă aici Southampton. Pierdem versus Southampton 6-5 la penalti. Bă, ce trist. Din păcate, mai rămânem încă un sezon în Championship. Bine, am intrat în sezon cu numărul 3 și cred că trebuie să facem niște schimbări la echipă. E bine, acest jucător Acer, văd că n-a jucat mai multe meciuri decât Traore. Traore a jucat mai mult decât el și de când am văzut, acest striker Acer vrea să plece, așa că o să lăsăm să plece, însă pe o sumă destul de frumoasă, pe 9 milioane de euro. O să acceptăm aici oferta de Feyenoord și o să plece. Însă pentru acest sezon, eu mă gândesc să schimbăm left back-ul, să schimbăm cu un left back mai tânăr și mai bun poate, însă încă nu știu dacă să schimbăm și pe Hammer, un jucător destul de interesant, însă are 28 de ani și nu o să mai crească și nu avem absolut pe nimeni interesant în locul lui. E bine, acești 3 jucători pe poziția de left back sunt destul de interesanți, un jucător de la Real Madrid, un jucător de la Bournemouth și un jucător de la Freiburg, însă ce mai interesant aici, după părerea mea, este acest jucător de la Bournemouth, costă destul de puțin, oarecum și avem 49 de milioane, însă acest jucător mi se pare cam scump, mai ales că vine de la Real Madrid, însă îi expiră contractul, asta înseamnă că putem să luăm sub 30 de milioane de euro, iar acest jucător este overall mai mic, așa că nu o să băgăm în seamă. E bine, și cred că până la urmă o să luăm pe acest jucător de la Real Madrid, pentru că e de la Real Madrid. E bine, și pe suma de 24 de milioane de euro, Conwell vine la Sheffield United. E bine, și bugetul ne permite pentru un mijlocaj destul de bun, așa că în sezonul viitor o să transferăm al jucător locul lui Hammer. Însă Conwell arată destul de bine acolo și echipa chiar arată destul de bună all-rounded. E bine, mai și să scoate niște bani pe jucătorii pe care am vândut, pentru că efectiv nu vreau să pronunciască contractul și am zis ok, hai să scoatem niște bani pe tine. Și ne-am ales cu 39 de milioane, așa că haideți să căutăm niște mijlocași, poate găsim. E bine, și găsim acest jucător Alex Scott de la Bournemouth, care, să fii sincer, arată destul de bine, 21 de ani, englez, KMKM, 78 overall, 22,5 milioane de euro pentru el. Hai să vedem totuși ce putem să scoatem. E bine, și se pare că ne luăm un nou mijlocaș pe suma de 23 de milioane de euro. E bine, echipa arată foarte bine, așa că haideți să simulăm sezonul cu numărul 3 să vedem ce reușește să facă Sheffield United și dacă în sfârșit reușim noi să trecem înapoi în Premier League. E bine, antrenor, de simulăm sezonul cu numărul 3, haideți să vedem cum arată jucătorii noștri și arată-s-l ok. 78, 79, 75, bine. Scott însă destul de slăbuț, ok, și nu e vorba că slăbuț, e vorba că este foarte very unhappy și nu înțeleg de ce. Conway la fel, 82, însă hai să vedem cine a fost top golgeter la noi, come on. Hai să vedem și ok, a fost Ilias cu 40 de goluri, wow, cât a pus să marcheze acest jucător. Efectiv a rupt sezonul ăsta. Și la asisturi și la goluri. Hai să vedem că reușim și se încarcă. Wow, nu pot să cred. Ok, o să vedem imediat dacă am reușit până la urmă. Emirates FA Cup, reușim? Nu reușim. Carabao Cup, nu reușim, suntem scoși. Acum decisivă, hai să vedem. Mergem în Premier League sau stăm în Championship în continuare? Hai să vedem. Și 3, 2, 1 și... Nu pot să cred. Watford trece mai departe, suntem bătuți de Watford. Oh. Deci nu putem să scăpăm din Championship, nu putem. Două sezoane la rând am stat în Championship și nu vrem să câștigăm Champions League-ul. E bine, suntem în sezonul numărul 4 și de data asta nu mai există niciun dar, poate, nu știu ce, nu. Trebuie să mergem
în Premier League neapărat. E bine, echipa nu înțeleg cum n-ajunge în Premier League. Efectiv, este o echipă foarte, foarte bună și pe banca de rezervă arată ok. Ok, ne trebuie un portar, asta o să facem oricum în sezonul acesta. Un right back o să vreau să transfer, chiar dacă are 25 ani și are overall destul de mare, o să vreau să transfer alt right back. Însă hai să vedem în prima oară cu ce bani lucrăm. Avem 46 de milioane la dispoziție. Ok, ne ajunge să facem un transfer destul de bun pe poziția de right back. E bine, avem două variante destul de bune. Avem pe Bradley și pe Becker. Să fiu sincer, Bradley este cam scump. Am uitat și are cotă de piață de 28,5 milioane și clar o să dăm peste 30 de milioane pe el. De aceea nu aș tenta să-l transfer. Mai ales că are 22 de ani și 80 overall. Însă acest jucător, Tom Becker, are 20 de ani, 79 overall. Puțin mai mic, dar eu zic că este mult mai bun și mult mai ieftin, clar. Așa că pe el o să-l transfer. E bine, și Tom Becker vine la Sheffield United pe suma de 20 de milioane de euro. E bine, și pe poziția de portar, văd aici Ter Stegen, este foarte, foarte ieftin. Market value-ul lui este de 17,5 milioane de euro. E foarte ieftin pentru cât de bun e, așa că o să transferăm. E bine, se pare că banii nu ne ajung. Avem 22 de milioane, însă a vrut 20 și salariul destul de mare, așa că ne refuză. De aceea, sincer, pentru că chiar avem nevoie de portar, o să caut aici să vindem un jucător. E bine, am vândut destul de mulți jucători și acum avem bani necesari pentru a transfera pe Ter Stegen, așa că hai să mai încercăm o dată. E bine, și Ter Stegen vine la Sheffield United pe suma de 19 milioane, destul de scump, însă până la urmă l-am adus. Bine, și acum arată mult mai bine echipa. Echipa asta clar nu este de Championship, așa că haide să ajungem în Premier League. E bine, haide să simulăm și sezonul cu numărul 4, să vedem dacă până la urmă reușim să ajungem în Premier League. E bine, am terminat simulat sezonul cu numărul 4. Hai să vedem cum arată echipa și arată foarte, foarte, foarte bine. Peste tot arată bine, de fapt. Oh, se pare că am uitat de aici să pun acest right-back, dar sper că a jucat. Însă uitați-vă puțin la echipă, cu 80 plus peste tot. N-are cum, asta e echipa de Premier League. Hai să vedem ce a fost top marcator totuși. Hai să vedem, și a fost Traore cu 37 de goluri, bine, și el acolo, și 18 asisturi, dar la asisturi a fost Scott, clar. Hai să vedem data asta și pe locul 1, clar. Ok, în sfârșit se întâmplă ceva, în sfârșit cu 103 puncte, let's go. Emirates FA Cup, reușim, nu reușim, Carabao Cup, nu reușim nici Carabao Cup, dar data asta suntem în Premier League. E bine, suntem în sezonul cu numărul 5 și în sezonul cu numărul 5 suntem înapoi în Premier League, unde o să încercăm noi să ne batem pentru top 4, pentru că încă nu suntem în Champions League, așa că trebuie să ne batem la titlu acolo, cel puțin pe locul 4 să ajungem. Eu acolo zic că e perfect, însă pentru că sunt în Premier League avem nevoie de transferuri și avem bani, adică avem 94 de milioane, putem să facem și transferuri destul de frumoase. Însă mă uit la primul 11 și singurul jucător pe care l-aș vedea că ar trebui acolo să fie schimbat ar fi acest fundaș, capitanul nostru, din păcate va trebui să fie schimbat. De asemenea, mai trebuie și niște jucători pe banca de rezervă, dar acest fundaș clar trebuie schimbat și avem bani, așa că hai să aducem un jucător bun. Și am găsit acest jucător, Vitale, care arată destul de bine, costă și destul de puțin și are overall de 84 plus 23 de ani, ceea ce e perfect. Este un regen, cred că al lui Abraham Chiellini, Bonucci, nu știu, este un italian oricum. E bine, și acest jucător vine pe suma de 50 de milioane de euro la Sheffield United. E bine, acum că ne-am rezolvat problema la fundaș, avem nevoie și de niște mijlocași de rezervă. E bine, și am găsit aici niște jucători destul de interesanți, de overall destul de mare, la free agent, așa că o să luăm pe amândoi, desigur. E bine, și se pare că acest jucător ne refuză, ok, dar însă acceptă acest jucător. E bine, acum avem și bancă de rezervă, avem și titular destul de bun, așa că haide să simulăm și acest sezon. Simulăm sezonul cu numărul 5, să vedem ce reușește Sheffield să facă în Premier League. E bine, Adrian Dismaș, acest sezon, haide să vedem cum arată echipa și arată foarte, foarte bine. Primul nostru overall de 90 este Ilias, foarte, foarte bun jucător acela. Vedem însă că Vitale nu prea a crescut, ceea ce mă tristează, să zic așa, pentru că am dat destul de mult pe el. Însă cea jucătoare au crescut, ceea ce este foarte, foarte bine. Ter Stegen, din păcate, a scăzut. Următorul sezon este transfer mare portar, dar ne-a ajutat foarte mult. Însă haideți să vedem cine a fost om marcator în echipă, și a fost Traore cu 20 de goluri. Ok, și la asisturi, Traore cu 12 asisturi. Hai să vedem unde suntem Premier, unde suntem pe... Ok, suntem în top 5, suntem în top 5. Puteam și în top 4 ca să fim în Champions League, dar asta este, top 5 este destul ok. Emirates SF Cup, câștigăm aici, nu, Carabao Cup, hai să vedem, nu. E bine, am uitat numerotarea sezonelor, dar suntem în următorul sezon, unde avem ceva treabă să facem aici la echipă. Trebuie să aducem un nou portar și trebuie să vedem unde mai avem nevoie de un nou jucător. Suza este un jucător foarte bun, însă are 29 de ani.
ani. Totuși, o să-l folosim pentru că este foarte bun. În continuare are 87 overall, totuși o să-l păstrăm. Însă, în viitor, ce știe, poate o să-l schimbăm. Vital nu prea mă încântă aici, nu înțeleg ce n-a crescut, dar îi mai dăm o șansă. Becker nici n-a crescut, însă îi mai dăm o șansă și lui. Restul jucătorilor chiar arată foarte, foarte bine și singurul care îl văd este portarul și poate pe banca de rezervă. Însă, de data asta avem chiar mulți bani, așa că haideți să transferăm un portar chiar bun. E bine, haideți să încercăm să-l transferăm pe Diogo Costa, care după părerea mea este unul dintre cei mai buni portari din joc, așa că hai să vedem. E bine, și Diogo Costa vine la Sheffield United pe suma de 84 de milioane de euro. E bine, arată destul de bine portarul ăsta nou, însă haideți să aducem și un atacant de rezervă mai bun. Bine, și aici avem doi jucători destul de buni, așa că haideți să încercăm să-i transferăm pe ambii. Se pare că ambii jucători acceptă și vin ambii la Sheffield United. E bine, acum că avem și bancă de rezervă, că acum chiar arată foarte bine echipa noastră și am încredere că data asta clar o să fie în top 4. Haideți să spunem și ce sezon, să vedem dacă reușim top 4 data asta în continuare în Premier League cu Sheffield United. E bine, antrenorul Smart, hai să vedem cum arată echipa și vedem că arată foarte, foarte bine. 94 overall, wow, ok, ok, ceva să nu cu ideea asta, nu știu, 94 overall, wow, cât a putut să crească. Traore și la fel a crescut la 88, 89, mijlocul arată perfect, foarte, foarte frumos. Fundașii însă frigea că a crescut și Vitale, Becker cel plus 1, ok, Costa și el, Colwell și el, bă, de ce, perfect. Hai, top golgetter cine a fost? Ilias cu 29 de goluri și la asisturi este Traore. Hai să vedem data asta și reușim. Suntem în top 4, nu câștigăm din păcate, City câștigă aici, însă suntem în top 4, asta este important pentru că acum suntem în Champions League. Emirates FC că am câștigat totuși? Nu. Carabao Cup? Nu. Am fost totuși în Europa League, hai să vedem aici, ieșim din grupa locul 1. În round 6 se pare că ne scoate este Trens, ok. Suntem în următorul sezon, însă, da, chiar nu știu ce să fac la echipa asta. Văd că avem un nevoie de un portar de rezervă în locul lui Ter Stegen, pentru că unul la mână nu vrea să pronunțească cu contractul și doi la mână are 37 de ani. Iar portarul ăsta are 33 de ani, așa că hai să transferăm un portar de rezervă. Avem buget destul de mare, de aceea mă gândesc ca în următorul sezon, în caz că nu reușim să câștigăm în Champions League, va trebui să consumăm acești bani pe niște jucători foarte, foarte buni. E bine, și pe poziția de rezervă a portarului transferăm acest jucător Bazunu, care arată destul ok și e și ieftin. Ok, se pare că nu a vrut. Ok, căutăm alt portar. Bine, am găsit încă un portar, Mantela, care arată să le bine, așa că hai să încercăm cu el. E bine, și rezerva de portar Mantela vine la Sheffield United pe suma de 22 de milioane. E bine, echipa este pregătită, așa că hai să simulăm sezonul acesta pentru a vedea dacă reușim data asta să câștigăm Champions League, pentru că suntem în Champions League. Am trăit simulat, așa că hai să vedem cum arată echipa în continuare. 96 overall, bă, e incredibil jucătorul ăla, 96 overall, bă, n-avem obiectiv cu 99 overall, dar nu m-a supărat să ajungi la 96, la 99. În continuare mijlocași se pare că nu mai cresc așa de mult, iar rebecul nostru se pare că s-a cam blocat și se pare că sunt foarte triști jucătorii. Însă haideți să vedem ce a făcut echipa noastră și ce a fost un marcator la noi echipă. A fost Traore cu 22 de goluri, la asistor a fost Ilias. Hai să vedem ce reușim, ok, reușim top 4 în continuare. Nu reușim să câștigăm, asta este, însă ne menținem aici top 4. Emirates Cup câștigăm? Nu. Carabao Cup? Nu câștigăm. Haideți să vedem ce a făcut în Champions League. Se pare că terminăm grupa cu 13 puncte și trecem mai departe. Însă în round of 6 se pare că ne scoate Atletico Madrid cu 3-2 la general. E bine, suntem în următorul sezon și data asta trebuie să facem schimbări bune, pentru că gata, să trebuie să câștigăm Champions League-ul. Clar, Raibecu pleacă și vine unul world class. În mijloc în continuare o să rămân cu același, pentru că poate nu se ajungă banii, însă în caz că ne ajunge o să mai transferăm încă un mijlocaș. E bine, am găsit acest jucător, Olie Morgan, care să fie sincer arată foarte, foarte asemănător cu Walker și costă și destul de puțin, așa că haide să cumpărăm. E bine, și acest right back vine la Sheffield United pe suma de 73 de milioane. E bine, mai avem 165 de milioane de euro, așa că haide să căutăm și un mijlocaș bun. E bine, haide să încercăm să transferăm pe Zaire Emery, pentru că expiră contractul și o să scoate undeva la 100 de milioane. E bine, și se pare că Zaire Emery vine pe suma de 110 milioane de euro la Sheffield United. E bine, acum echipa arată foarte bine și în teren, cât și pe banca de rezervă, avem chiar pe rezervă, pe Scott, care o să nu știu cât de cât acolo, însă în teren. Hai, da, în teren avem foarte mulți jucători buni. Haideți să simulăm și acest sezon, să vedem dacă data asta reușim să câștigăm Champions League-ul cu Sheffield United. E bine, Andrei de simulat, hai să vedem cum arată echipa și arată foarte, foarte, foarte bine. Ilia la 97 overall, Traore la 94, majoritatea jucătorilor se îndreaptă pe 90 overall. Hai să ne tot și a fost un marcator la în echipă și a fost Traore cu 41 de goluri.
20 de asisturi pentru Elias plus 28 de goluri. Wow. 48 de contribuții, 61 de meciuri. Haideți să o să vedem dacă reușim. Reușim să câștigăm Premier League. Let's go. Let's go. Let's go. Emirate SF Cup reușim? Nu, nu reușim. Carabao Cup reușim? Okay, reușim și Carabao Cup. Reușim probabil să câștigăm una din aceste cupe domestice. Mai departe, haideți să vedem în Champions League. Am ieșit din grupă cu 12 puncte, pe locul 1. În Round of 16 se pare că dăm de Sporting pe care o bate cu 3-0 la general. În quarter final se pare că dăm de Liverpool pe care o spulberăm efectiv, o spargem cu 6-1. Iar în semifinal se pare că dăm de Inter pe care reușim să-i bate cu 4-3 la general. Și finala se pare că vom juca versus AC Milan, care a câștigat acolo la penaltiuri 4-2. Haideți să vedem decisiva. Reușește aici Sheffield United să devină câștigătoarea UEFA Champions League și reușim, let's go! 3-2 reușim să câștigăm. În sfârșit Sheffield United devine câștigătoarea UEFA Champions League. De la locul 20 în Premier League reușește să câștige imposibilul. E bine că acesta a fost videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut, sper că v-ați bucurat unul de la acest videoclip. Eu am încercat să fac cât mai interesant. Ați văzut că am și retrogradat. A fost destul de interesant având în vedere că am retrogradat și am reușit să urcăm înapoi în Premier League. Și până la urmă uitați că am câștigat și UEFA Champions League. După habar n-am câte sezoane, voi știți. Obiectivele sunt sigur că am reușit pe amândouă să-l fac, adică da, am reușit, UEFA Champions League am câștigat și Premier League am reușit să câștigăm în ultimul sezon. Adevărul e că cu așa echipă n-aveai cum să nu câștigi, dar ok. E bine, sper că a plăcut acest videoclip. Dacă a plăcut, nu uitați acolo să apăsați butonul de like, să strângem cât mai multe like-uri, să vă abonați ca să ajungem acolo la 500, poate și la 1000 de subscriber, să creștem cât mai sus acest canal împreună cu voi și să nu uitați mereu să activați clopoțelul pentru a fi la curent cu tot ce postez nou. Că a fost Unreal Void. V-am pupat. Pa, pa.